Vicepreședintele Consiliului Județean Mădălina Ciolocoi și suprefectul Virgil Drăgușin sunt doi din peneliștii care ar putea pierde funcțiile. Deși tema înlocuirii a apărut după ruperea USL, modificările nu au fost făcute nici până în prezent. Motivul? PSD-iștii au sperat ca liberalii să se întoarcă în USL. Azi Ion Călinoiu a dezvăluit condiția în care peneliștii pot rămâne în funcții, să-și trădeze șefii de partid. Păi depinde de ei, de noi. Cine le dă un verdict de treaba aceasta? Cât vor să mai stea în funcție, dacă vor să stea, dacă ei se duc după Antonescu și Băsescu, să fie liberi. De la ruperea USL, funcțiile publice ale liberalilor stau sub semnul întrebării. De dragul posturilor, o parte dintre foștii colegi de alianță ai PSD-iștilor acceptă condițiile impuse de aceștia, astfel încât și în momentul de față, în Consiliul Județean Gorj, funcționează tacit alianța USL.